Povestea lui Brai, viața dincolo de cuvinte. În cartierul în care umbrele vorbesc mai des ca oamenii, Brai a învățat de mic cum se măsoară asfințiturile. N-a avut foi să-și scrie pașii, nici legii să ia pe umerii. Doar un rucsac plin de tăceri și toate nopțile lungile. O viață scrisă pe asfalt, departe de lumini și faimă, unde un zâmbet chinuit e cea mai grea și scumpă haină. Acolo unde mulți doar văd un chip pierdut prin stații, e o poveste nesfârșită, un drum ascuns de ochii lumii. Brai n-a cerut compasiune și n-a vrut aplauze de la nații. El a tradus în cicatrici tot ce nu pot explica oamenii, căci dincolo de ce se spune, de bârfe, drame și cuvinte, e un băiat ce a mers pe jos prin iad, dar privind înainte, rămâi pe picioare! Așa-și spunea când frit un drum lungea tare. Și cerul refuza să-i dea vreo stea ca punct de orientare. Fiecare bătălie ascunsă sub un hanorac prea larg a fost un vers nescris pe care timpurile îl mănâncă și îl sterg. Dar ochii lui vorbeau un grai pe care puțini îl înțeleg. O demnitate crudă în care n-ai cum să te pierzi întreg. Au fost prieteni care au plecat când s-a stins ultima torță, și nopți în care doar ecoul îi mai dădea un pic de forță. Lumea judecă rapid, pune etichete, aruncă pietre, dar n-are cum să știe Brai prin câte valuri a trecut, în câte cadre. Căci viața lui nu se măsoară în ce declară la tribună, ci în puterea de a tăcea când toți în jur doar mint și tună. Dincolo de cuvinte e o liniște ce doare și vindecă, o artă a supraviețuirii pe care strada o predică. Brai a semnat un pact cu timpul să nu se lase modelat, să rămână același suflet mândru chiar și atunci când e îngenunchiat. Nu-i vezi durerea în discursuri și nici în piese la radio, o simți doar dacă îi strângi mâna și vezi privirea de scenariu. Iar astăzi, când se lasă cortina peste încă o zi grea, Brai merge mai departe, lăsând în urmă ce a fost rău și rea. Povestea lui nu e în cărți, nu e în fraze meșteșugite, ci în bătăile de piept și în nopțile de el trăite. O viață dincolo de vorbe, un drum sculptat în stâncă dură. Brai e dovada că poți învinge chiar și când destinul te înjură.